Wow, was not.
Rămâi tu acum acolo și dacă îi domnul să Hogy Andrea ilyennel voltunk mi a múltkor. Ezt is úgy kézről kézre. Légy szíves, Andrea. A mobilján. Most már letérjük. Mi? stânga în apă avem oferii galbeni. Stankovici Dragan și sunt ranger în cadrul Parcului Natural Porțile de Fier. Aceasta este harta parcului. Parcul Natural Porțile de Fier se întinde pe o suprafață totală de 115.655 de hectare, aproape 116.000 de hectare și cuprinde două județe. Începe cu județul Caraș-Severin din Balta Nera, Socol, la fel rezervație ca și insula. Aici avem totodată și intrarea Dunării în România, localitatea Baziaș. Între timp, până ajungem până la insula Ostrofână, unde suntem, mai avem rezervația Balta Divici-Pojejena, mai avem o insuliță între Divici și Baziaș, una mai mică, la vreo 5 hectare, mult mai mică decât aceasta, insula Calinovățu. O hartă a ceea ce a mai rămas din insulă. Insula se întinde până la stânca Babacaia, probabil ați trecut pe lângă ea sau ați plecat de lângă ea. Până acolo se întinde insula, are o suprafață totală de 1627 de hectare. Dar după ce s-a făcut barajul de la Porțile de Fier, a crescut nivelul apei cu aproximativ 9 metri în zonă și atunci a rămas această suprafață uscată unde ne aflăm noi acum cu lacurile interioare, 345 de hectare. Puțin anul acesta sunt foarte mulți mânji, chiar am văzut foarte mulți mânji în comparație cu anii trecuți. Rămas izolate aici? Da, au fost aduși de localnici din Moldova veche, nu numai cai, mănâncă vegetație din apă, casanul de baltă sau ciulinul de baltă. 2 luni, o lună jumătate, nu exista sub o lună să nu fie se zăpadă. știa, era ca și acum. Eu am zis că e mai mult așa. Aha.
Mi o ti spozzi ide. Wow, az nagy. Azt hiszem. Figyelitek? Daj, mosolyog, jaj, daj, Dora. Ja. Construit și atunci au dat drumul spre visare. Ei l-au reconstruit practic cum arăta pe vremuri, pe acea perioadă. În schimb al nostru, tot în spate pe deal, cetatea Ladislau, Ăla? da, de sus, a fost reconstruit cumva imaginar, pentru că au făcut prin multe muzee și n-au găsit nimic despre cetatea noastră. Așa că au făcut doar ei niște săpături, au găsit niște camere, obiecte vechi de pe vremea dacilor, toate o să fie. Și lanțul era pe partea asta sau pe partea aia? Era de Era întins, nu? Da, era întins până Și undeva aia în se mal ridica nostru. când Da, se treceau în ridicau, vapor. îl ridicau și îl lăsau jos, da. Celălalt. Era mai Da, era mai gust, așa. era. Ai plus 9 metri. Da, da, da. 9 metri, pe zile era tot uscat. 9 metri. Cetatea era mult mai jos. Mai jos. Da, în partea cetății. Are undeva la 21 de metri, 14 metri sub apă și apă la nivelul apei până sus. Și crucea de sus din vârf a fost sfințită de preot și a fost pusă pe stâncă în memoria oamenilor ce au murit înecați în Dunăre. De-a lungul timpului, în timpul războiului, embargoului și în zilele noastre. Era luminată pe vremuri, o barjă noaptea și a dărâmat o parte în ea. Pentru că și aici, în partea din dreapta, era cum o vedeți în partea din stânga. S-a scufundat? Barja? Nu. A variat destul, dar nu s-a spus. De unde vine numele de Babacaia oare? Sunt mai multe povești, dar cam toate duc în același punct. Se spune că un moș și-ar fi prins baba păcătuind și ar fi legat-o de stâncă să se crească de păcatele sale. Deci. Povestea spune mai că baba nu s-ar fi căit și ar fi murit legată de stâncă și în timp ce murea ar fi presemat ca în acest loc să bată vârful 6 luni într-o parte și 6 luni în alta. Ah, și de sfânturile astea. Da.
s-a speriat.